Ziua 1 din a scala o agenție de social media marketing aproape de la zero. Salut, vlog! Am terminat de filmat la Conac, am tras niște cadre super mișto. 16 km mai târziu, 6 ore mai târziu, 332 de filme mai târziu. Ziua 1 din a scala o agenție de social media marketing aproape de la zero. Iar de ce spun aproape de la zero? Hai să vă dau puțin context. Eu și cu Tudor avem o agenție, doar că am adus-o aproape în stadiul de zero pentru a putea filma acest video. Iar de ce facem aceste videouri, această serie, este pentru că nu am mai văzut în România și pe YouTube în general pe cineva care să facă exact ceea ce facem noi în momentul ăsta. Iar fiindcă este ceva nou și gândindu-ne că o să vă placă, am decis să o începem. Iar de ce filmez intro-ul ăsta la sfârșitul zilei și la sfârșitul videoului este pentru că Tudor a zis că astăzi ne ajung lavalierele și a zis că nu are rost să mai filmăm intro-ul ieri dimineață și să-l filmăm mâine. Așa că eu am zis că nu o să las videoul așa și am venit cu intro-ul acum. Așa că vă las să vă uitați la video. abia ce m-am trezit. Sunt destul de rupt în gură de somn. Dar abia ce m-am trezit, am început să filmez de pe GoPro. După cum se vede, am GoPro aici și vedem cum se vede și cum se aude. O să mă duc până la baie, după aia îl sun pe Tudor și ne apucăm de treabă. Am revenit după ce am fost și am mâncat ceva și am fost și până la baie. Iar acum o să-l sun pe Tudor ca să vedem ce facem și dacă ne apucăm de treabă. Da. Ia zi, Tudore, ce faci? Păi acum fac de mâncare, te-am ce faci, monstru ochii. Știu că e gay, știu că e foarte gay. E foarte gay ce faci tu acolo. De ce plângi când ai ceapă? Nu când duream, nu straier. Așa mă gândeam și eu. Păi când ne apucă de treabă? Mănânc și mergem. Perfect. Mergem, păi e bine că e și răcoare. Zici și tu bună vlog. Vă salut vlog. Trebuie că vine și Alex. Îl învățăm și pe să dea telefon. Care? Pe care nu l-ai cunoscut decât de vreo 15 ori. Ăla. Hai, te sun când suntem gata. Bine. Nu cred că mai durează foarte mult. Ok, eu sunt gata. Da, te sun eu când... Bine, hai. Bine. Pa. Pa. Cam asta zici și Tudor. Revenim, suntem în mașină, o să mergem acum să luăm pe Tudor și mergem să facem outreach, după care o să mergem la un client să vorbim cu el și după care vedem cu ce continuă ziua. Ce faci, Matei? Salut, vlog! Damn, cât ai dat? 1500 de lei pe asta? 1500 de lei, Tudor? Wow! Ce părere ai de Treabă pe care o puteam face și cu telefonul. Ia, Matei. Merge? Merge secundele. Merge secundele? Hai, bagă-te în... Ce părere ai, Darius, că ai dat 1500 de lei pe asta când puteai să filmezi cu telefonul? Bă, dacă mă duc la război, mi-o lași ca să filmez din război, gen? Nu, că mi-l strici. Cu 1500 de lei. Mi-l strici. Se împușcă ea. Mi se merită, mă, atunci 1500 e bargain. Da? Păi, aia zic și eu. Pe chiar e bună, mă, ești bărbat? Doar că Tudor nu vrea să... Nu vrea să admită. E scumpă. Da, cunoști. Tu ești un scump. Ia zi, Tudore, care-i faza? Ce o să faci? Real. Deci... Ciolca pare jos pe Instagram. Tocmai acum mergem la bază.
Am pus asta în mașină. Și a zis Tudorele, ce oportunitate am ratat. A trecut un patron de Da, la... da, uite, stai așa să se vadă pe fundal. Mai sus, un pic. Da. Să se vadă pe fundal. Iahturi, restaurante, mă rog. A trecut pe lângă noi, m-a salutat, m-a întrebat de cineva. Și prima oară nu m-am gândit să mă duc la el, să vorbesc cu el. Și acum s-a întors la el la locație, că e fix acolo în fața pontonului. Și e cineva la masă. Și am ratat ocazia. Dar ne întoarcem, mergem la bază, filmăm ceva, negociem cu patronul. Și dacă e singur la întoarcere, mergem și tu băgăm un seamă pe el. Da, deci în concluzie, oportunitățile sunt peste tot. Trebuie doar să le... Prost ca noi să le... Trebuie să nu fii la fel de prost încât să nu le vezi. Bine că noi am văzut oportunitatea, doar că acum nu putem să o luăm pentru că sigur nu o să accepte dacă o să mergem peste el. Așa că mergem acum la bază, filmăm ceva și poate data viitoare îl găsim singur și vorbim cu el și îi propunem. Îi propunem un video, să-i facem un video gratis. Și după aia vedem ce este. Am ajuns și la baza Licios. Mergem să ne renegociem contractul. Hai să vedem ce este. Bun, am terminat acum la bază. Tudor n-a putut să reziste și și-a luat ceva de mâncare. Nu e pentru Minte. Ok, deci am terminat acum la bază. Mergem înapoi pe barcă. Să încercăm să vorbim cu patronul de la marina. După care mergem la Conac să filmăm ceva cu GoPro de pe mare. Și după ce filmăm cu GoPro de pe mare, ce mai facem? Pentru Conac și după aia găsim ce să mai facem. Acum luăm Slippy, că mergem cu pedalboard-ul la Conac. Shorts. Luăm Slippy. Așa, cu bazul am vorbit să le facem niște videoclipuri, să începem din nou activitatea cu ei. Și să le facem niște carduri de fidelitate pentru clienți, adică clientul vine, noi îi dăm un card, pe cardul acela are 10 desene cu burgeri. Când vine a băgat un burger, i-am semnat burgerul. La 5 burgeri are un burger la jumătate de preț, la 10 burgeri are un burger gratis. Și asta am discutat în 3 ore. Super. Da, calculul este ceva mai greu de făcut decât ne-am așteptat. Bun, deci așa cum am zis mai devreme, acum am venit să-mi iau short-ul, mi-am luat short-ul, acum mergem la Conac să filmăm, tragem niște cadre de pe mare și eventual poate tragem și din restaurant să vedem, poate facem ceva mișto. Iar după vorbim cu patronul de la marina și după găsim noi ceva de făcut. Așa că ne vedem cu Tudor în mașină. Bun. După ce am filmat jumătate de călătorie, ne-am dat seama că e pe nerău și că n-am prins absolut nimica. Iar acum e super wide-ul și filmăm tot. Ia. Mamă, tu ce cadru mișto este de aici? Să fac cu bireta. Bun. Bun, Tudor, ia zi. Ce-am cu noi acum? Am fost cu bărbuța să filmăm la Conac. Acum am terminat de filmat la Conac, am tras niște cadre super mișto. Dacă tot Matei doarme acum, în seara asta îl punem să editeze. A, dar vezi că în seara asta trebuie să venim și mama. Și încă nu s-a terminat. Perfect. Bun, acum am vorbit mai devreme despre Adnan, care are un restaurant destul de mare și un potențial destul de bun, un potențial client. Doar că acum are treabă și nu cred că putem să vorbim cu el. Nu pot să-l arăt acum că e dubios. E dubios să-l filmez acum. Ce s-a întâmplat acum? Am fost și am vorbit, se pare că nu era domnul Adnan, era fratele lui. Și ne-a anunțat că mâine pe la ora 3 e la locație și mergem să vorbim cu el, a zis că la anunță venirea noastră. Și mergem să filmăm un videoclip, să vedem dacă îi place și dacă îi place să sperăm că o să lucrăm în continuare. Perfect. Ne-am îmbunătățit și asta.
Da. Deci, ce a zis și Tudor? Așa că ziua asta încă nu s-a terminat. E abia, cred că la jumate. Și e ora cât? 8? E ora 8 seara. Și ziua e undeva pe la jumate în momentul ăsta. Așa că mai avem de filmat niște lucruri. Până atunci o să mergem să ne schimbăm. O să ne uităm peste cadrele pe care le-am tras. Și după care mergem la o plimbare. Am fost și la Vatra, am tras niște story-uri să facem oamenii mulțumiți și acum ne punem toată mamaia la picior și găsim toate restaurantele pe care le putem ca să întrebăm dacă vor. Ca să ne facem treabă. Da. Ne facem treabă pentru mâine. Așa că o să mai filmez în timp ce ne plimbăm pe aici. Și ce prostii mai facem noi pe aici. Ah! Uite ce am găsit. Nu, n-am pus. Da. Ia zi tu, cine l-a pus pe alea acolo? Bă, eu m-am bătat într-o seară și le-am... Aha. Ce faci tu, acolo? Dar pe asta de unde știi? De la mascote. Eu mi-am zis, bă, hai să stai că mi-am luat mașină. Și au pornit mașina. Se plimbă în timpul de... Corect. Ia zi, Matei, ce n-au hotelurile? Gheață. Hotelurile nu au gheață. Pahare cu gheață mai exact. Mai exact, pahare cu gheață. Au absolut de toate, în afară de gheață. Așa că, ce ne-am gândit să facem? Hai să facem gheață. Ce părere? Facem gheață? Hai să facem gheață. De acum vindem gheață. Tudor, vindem gheață! Tudor nu pare foarte fericit de ideea noastră cu gheață. Se vinde cubul de gheață. Cubul de gheață? 0,0... Păi nu știu, cred că 5 bani? 3 bani? Cred că e mult. E mult 5 bani? Păi nu știu, cât se vinde o pungă de gheață? Nu, ideea mai bună. Cu meduze. Ideea de la Tudor. Ideea de la tu cu meduze înghețate? Da. Și cu meduze înghețate? Păi da, acolo e mai multă muncă, că trebuie să prindem meduze. Da. Deci... Complicat. Păi da, trebuie să le vindem mai scump după. Deci tot e bine. Tot e bine. Din nou, dacă vrem să dăm frigiderul mai rece, îl dăm mai tare sau mai încet? Foarte bun răspunsul, foarte bun răspunsul. Care e răspunsul tău? Cred că se dă mai încet. De ce? Cred că se dă mai încet. Cred că se dă mai încet? Păi dacă îl dăm mai încet, nu se îngheață mai puțin? Vom vedea. Vom vedea? Vom vedea. Încă nu avem congelator, deci vedem când avem congelator. Deci, Uite-te și tu. Uite. Toate mașinile astea. doar uite aici, unde am ajuns. Deci, uite unde am ajuns. Măcar au Și- super băt. Măcar o superbet. Unul la mână. Și ce lipsește de aici? Spune, Matei, cu voce tare. Ce lipsește de aici? Ladă. Și mai ce? Gheață. Deci, lipsește o lada și o gheață. Dar multă gheață. Trebuie, nu chiar multă gheață, dar că destulă gheață. Ne-am agățat și de un câine până la urmă. S-a agățat Tudor de un câine, acum e câinele lui. Da, uite și încă unul. E câinele tău? Ia zi, Tudor. Ce nu mai punem? Dar Tudor tocmai și-a luat cățel. Șlițul cheamă. Șlițul cheamă. E câinele lui Tudor. Și nici măcar, stai un pic, nici măcar n-a decis Tudor că e câinele lui. Da, chiar. Nu e el câinele meu, sunt eu. A trecut pe lângă mine. Da, deci până la urmă Tudor chiar și-a găsit câine. Deci de acum e câinele lui Tudor. Bă, furnice e destul de mare. Ia zi, Tudor. Spune aici la oameni. Spune-le oamenilor, cum ai luat câinele? Șnițul. Da, deci Tudor e supărat. Nu vrea să vorbească. Mamă, ce lumină bună am aici. Ce mai tare? Ia uite, mă, zici că e zi. Darius. Ah. Bar? Cu de la de box. Și cu gheață. De fapt nu e bar, e de la de joc. Mă rog. Perfect. Nu știu cât e ceasul. Ia să vedem cât e ceasul. Deci e ora 12 și 6 minute și încă suntem la
Încă suntem la adunat de clienți. Tudor acolo îi notează. Uite-l pe șiițu din nou. Noi nu adunăm clienți, noi adunăm câini. Facem rapido baie. Ia uite. Zice Caterin că cât de mult nu-i pasă de noi. Efectiv a venit cel cu noi. Gata mă, cum ai câinele Tudor? Lasă-ne treaba lui. Poate se bag acum în piscină. Ia să șterg un pic ventila. Întrebare, stai un pic, întrebăm camera. Întrebare Întrebăm camera. serioasă. Dacă câinele ăsta vine după noi cum îl ducem până acasă? Nu-l duc. Nu, cum nu-l ducem, Păi, mă, nu fi nesimțit? Poate e unul din urmăritorii noștri are o mașină mai mare să-l băgăm și pe și Da. Urmăritorii noștri, Perfect. Atunci, avem urmăritori, nu? e primul clip, dar o să ne facem acum fani. imediat o să se uite, o să se uite lumea din Pune urmă. numai din Da, cauza o la să- câine. Da, o să se urmă numai de exact, cred că pun ceva în titlu asemănător. Da. Da, păi uite, dacă vine după noi, încă vine după noi. Ne-am găsit spiritul, ne-am găsit animalul spirit în timp ce ne informam un Cât film. vine de aproape 1 kilometru? Și uite, stă numai lângă Tudor. De aproape 1 kilometru stă după Care e noi. chestia? Un câine normal bagă alte persoane în seamă. Păi Real, exact. real, gen. Da, da, Se doar bagă că, în seamă, te miroase? Nu, l-am mirosit pe tot, a zis da, ăsta. da, el e omul meu. El e omul meu. Efectiv, ăsta. El e omul meu. Cum e aia cu aia, cu vocea României? Ești omul meu. Da. Te vreau în Nu, echipa era mea. cu Te vreau în la echipa mea. vocea României. Da, da, da. Așa, la vocea vreau în României, cu te vreau în echipa mea. Aici la Tasty Shop. Nu prea mai am multă undeva. baterie la GoPro, că am plecat cu GoPro, n-am plecat cu camera. Doar că câinele e încă după noi. Cred că a mers vreo 1,5 km. Nu? Are hamsi aici. Am mers cred că 1,5 km până acum. Nu știu cât e ceasul. Stai așa. Cred să fie 12 jumate aproape. jumate, practic. Da, e aproape 12 jumate. Bă. Păi știi că dacă îl lovește mașina, e vina ta. Tu ți l-ai însușit. Dacă se bagă mașina, dau eu foc la mașină. Așa că e Hey, câinele lui Tudor de acum. Așa? update, am Acum. pierdut câinele. Am pierdut câinele pe drum. Am pierdut câinele pe drum. Tudor e foarte supărat. Deci ia uite-l. Deci Tudor nu îl mai cheamă. pot. Dar am pierdut câinele. Mergem. Ce faci, tata? Bine, filmați la GoPro? Da. Salută vlogul, frate. De ce ați venit din Constanța? Și am venit pe jos. Bă, Salut. la muncă, frate. Terminăm. Ai dus toate cunoaiele? Update. Ne-am oprit la Sârbu. Ne-a servit cu cârdoși. Prea mult timp liber aveți, mi s-a faci pula. Prea mult timp liber avem. La o plimbare de 4 ore jumate chiar. 4 ore și mai mult. Ne-am oprit Aproape 5 ore. Toți suntem treci pe la 5 dimineața de aici. Lucrăm de la 5 jumate dimineața. am trezit pe la 10. Aproape ne-am terminat plimbarea prima maia să ne găsim clienții. Mai avem cam vreo 2 km și ne întoarcem acasă. Dar eu mai am de editat ăsta. Practic lucrăm de aproape 20 de ore. Lucrăm de aproape 20 de ore. Deci, abia ce am plecat de la Sârbu și mai avem de mers încă vreo 2-3 km. Tot pe jos. E ora 1 și 11 minute dimineața. Și încă continuăm aventura cu Matei și cu Gheața. Și eu mă bag la ea cu Trebuie viața, să am zis că vă fac logo. Trebuie să ne... și cu designerul. Real. Și cu designerul. Și continuăm aventura. Revenim cu update-uri. Ia zi, Tudor. Ce vrei? Zi replica. Ce vrei să zici? Cu boltul. Aici ai podul. Nu, înainte de asta. Ce? Ce ai citit mai devreme? E boltul la 3 minute de noi și 40 de lei. Băi, am mers până aici. Hai să vedem ce se întâmplă în continuare. O culoare de asta torbată să pui. Mamă. Da, mă. Uite, două late. Deci, nu știu dacă o să se vadă ceva, dar sper să... stai că îmi pune turul lumina pe față. Perfect. Nu știu dacă o să se vadă ce... Nu. Și cu aia să obosit. Deci, în concluzie am ajuns la finalul falezei. Dar Am mai mers bine facem outro. Nu, stai. 16 km mai târziu, 6 ore mai târziu și 332 de firme mai târziu. 332 de restaurante mai târziu. Problemă. Am ajuns Avem o problemă. la fântână. Tudor,
Dar fântâna e seacă și ghiși ce? Ia Matei, ce s-a întâmplat? Vrem să mergem acasă, dar sorry, ori drivers, da, nu vine, dar e unul fix aproape aici. Ideea e că trebuie să mergem pe jos înapoi. Nu. Problema adevărată este că noi nu am mers toată faleza și am ratat cam 100 de metri la început, că n-am luat tot de la început. Și practic am mers 16 km, am mers absolut degeaba. Deci avem... degeaba. Trebuie să mergem înapoi din locul în care am plecat, să o luăm în spate ca să luăm toată faleza la rând. Ca să facem iară la loc. Exact, să facem toată faleza. Deci în total cât vine? Și 42 de km, 48 de km? Ne auzim din nou când ajungem când ajungem undeva, că 48 nu mai avem baterie la GoPro și s-ar putea să filmăm de pe telefoane. Mai avem 6% baterie pe GoPro. Așa că revenim mai târziu. Bun, deci am fost cu șoferul de Bolt, ne-am învățat să agățăm și acum ne simțim fraieri că alții la 16 am făcut 2000 de euro pe zi. Nu numai asta, stai un pic, zi totul. Ne dăm jos din Bolt, ăla ne povestea ce femei drege, câte femei are, nu știu ce. Ieșind din Bolt, pe Bolt scrie fake Bolt. După ce ne-a povestit tot ce a făcut el. Așa că... Bă, hai repede acasă că nu mai vreau. Bun, gata, hai. În 5 de acasă.